Este drept să ascultăm Sfânta Evanghelie. Pace tuturor! Și Duhului tău! Sfânta Evanghelie de la Sfântul Evanghelist Luca, citire. Slavă ție, Doamne, slavă-ți fie! Să luăm aminte. În vremea aceea a intrat Iisus într-un sat, iar o femeie cu numele Marta l-a primit în casa ei și ea avea o soră ce se numea Maria, care așezându-se la picioarele Domnului asculta cuvântul Lui. Iar Marta se silea cu multă slujire și apropiindu-se a zis: Doamne, oare nu socotești că sora mea m-a lăsat singură să slujesc? Spune-i deci să-mi ajute. Și răspunzând, Domnul a zis: Marto, Marto, te îngrijești și pentru multe te silești, dar un singur lucru trebuie, căci Maria partea cea bună și ales, care nu se va lua de la ea. Și când zicea el acestea, o femeie de mulțime, ridicându-și glasul, i-a zis: Fericit este pântecele care te-a purtat și sânul care te-a alăptat. Iar el a zis: Așa este. Dar fericiți sunt și cei care ascultă cuvântul lui Dumnezeu și îl păzesc pe el. Slavă ție, Doamne, slavă ție!